Bună, bun venit la... Ho, ho, ho! Tu cine ești? Moș Crăciun, cine să fiu? Doar n-aș fi Gandalf. Ok, dar de ce ești îmbrăcat așa? Costumul meu normal e la spălătorie. Nu vrei să știi câtă mizerie se adună de la copiii care nu-și fac curățenie în cameră. Durează un an să spălăm. Eu, doamna, spiridușii, de asta venim doar o dată pe an. Ok, și am mai multe haine, nu ca tine care porți mereu același tricou. Dar e școala web, e branding, asta e... Uite, îți dau acum cadoul tău de Crăciun. Aoleu. Și pune și tu căciulă ca să nu mai faci freza, că poate iar îți rămâne vreo șuviță și distrage atenția. Ok, mulțumesc, moșule, cu drag. Și acum să zic de ce veni. Nu ca să-mi dai tricou? Nu, asta e plata pentru ce urmează să-ți cer, doar nu crezi că cadourile sunt gratis. Ok, ce ai nevoie? Îmi faci și mie un site? Un site? Da, suntem în secolul 21, vreau să trimită copiii lista de dorințe online, că poate poșta le pierde scrisorile. Ah, deci vrei o aplicație web. Nu începe cu de-asta că îl pun pe Moș Nicolae să-ți trimită numai nuiele de acum. Da, scuze. Fă acolo ceva simplu și arată-le elevilor tăi ce ai făcut. Chiar dacă sunt chestii pe care nu le-ai predat încă, să vadă ce se poate face. Și să scrie în comentarii dacă vor să intri în mai multe detalii despre vreun subiect anume. Poate anul viitor într-un video. Bine, facem! Ok, deci vrea moșul să-i fac o aplicație web. Primul lucru pe care trebuie să-l decidem atunci când facem o aplicație web este ce framework, ce librărie să folosim, pe ce ne bazăm. În ultima vreme sunt la modă Vue, React, poate nu neapărat în ordinea asta. Aș putea să fac în oricare dintre ele, în Vue sau în React, dar mie îmi place mai mult Vue. Așa că voi face în Vue. Hai să vedem. N-am mai instalat de mult. Probabil va trebui să rulăm niște comenzi pentru instalare. O să aleg să folosesc NPM, nu alte chestii mai interesante. Ok, deschid un terminal și mă duc unde îmi țin eu proiectele. Asta e legat de școala web și o să-mi fac aici ceva. Așa, da, vreau să folosesc scriptul ăsta, o să-i zic lista lui Moș Crăciun, dar pentru că este programare vom folosi mereu limba engleză. Da, vom folosi TypeScript, JSX nu avem nevoie, router hai să-l folosim, Debian nu ar trebui să fie nevoie, Vitest ar fi bine, dar n-avem timp, că vine acum Crăciunul. Și end-to-end nu o să facem, deși ar fi bine. SLint, Code Quality, e ceva cu OXLint, despre care habar n-am ce e, și Prettier, nu cred că ar strica. Mai departe îmi spune ce să fac, cd la Santa's List, npm install, sau pot să pun doar i, și apoi npm run format. Nu mi-e clar ce face asta, dar între timp hai să deschid proiectul. Voi folosi WebStorm, ultimele versiuni sunt gratuite dacă nu îl folosim în scopuri comerciale și asta nu e chiar comercial, sau e comercial? Nu mi-e foarte clar, o să spunem că nu e. Dar oricum este editorul meu preferat. Santa's List, deschidem, am încredere în proiect și normal că se deschide în alt ecran decât cel în care vreau eu să se deschidă. Nu știu de ce mereu toate ferestrele se deschid în alt ecran când am mai multe ecrane. Aici putem deja să rulăm celelalte comenzi pe care ni le sugera. Era ceva legat de format și cred că este Prettier. Da, deci rulează ceva de Prettier. Hai să vedem. Pot să rulez direct aici și mai zicea că apoi este suficient să rulăm npm run dev. Hai să rulăm npm run dev. Și am rulat dev și este pornit și putem să deschidem în browserul nostru preferat. Eu o să-l deschid în browserul meu preferat, care este Firefox Developer Edition, și avem proiectul în Vue. Hai să vedem ce mai putem să facem. Cu ce aș începe? Aș începe prin a crea un repository de Git. Git init. Ce ne spune aici? Ne spune că s-a creat un branch cu numele master, dar dacă vrem putem să-l schimbăm în altceva. Master e un nume destul de încărcat, istoric.
Ne spune și aici ce să facem, branch -m și dăm numele nou, -m, main, da? Și acum branch-ul nostru principal este main. Dacă toți suntem aici, hai să facem și primul commit, să mă duc pe aici, să-i fac commit, cred că vreau să fac commit la tot, da? Commit, dar Git-ul acesta este doar local, dacă vreau să-l pun undeva, cum ar fi pe GitHub, va trebui să-mi fac un repository și acolo. Hai să fac asta. Să mă duc pe undeva, să-i fac new repository, mă asigur că la owner este ceea ce îmi doresc să fie și la nume am să-i zic Santa List. Deocamdată o să-l las privat, create, se creează și ne sugerează ce am putea să facem ca să ne conectăm. Eu o să mă folosesc de WebStorm și cred că am ceva configurări pe aici, sunt conectat la cel puțin la GitHub Copilot, poate și la GitHub cumva. Eu sigur că pot să fac aici să-i setez remote-ul, manage remotes, vreau să adaug, sunt ok cu numele origin și asta va fi originea, ok. Și dăm de aici, îi dăm push sau din meniu push. Deci main-ul de pe local se duce la main-ul de pe origin. Push anyway, să validăm că a ajuns la GitHub, da? Avem totul aici. Dacă vrem neapărat, putem să punem ceva în readme.md, ceva mai sugestiv, dar nu este prioritatea acum. Altă chestie pe care o fac eu de obicei la un proiect nou este să configurez ESLint. Pentru cine nu știe, ESLint este un tool care ne analizează codul pe baza unor reguli și ne spune acolo unde scriem greșit, chiar dacă altfel nu ar da erori, dar să fie codul frumos, aranjat, foarte plăcut. Și pentru asta, de obicei, ce fac este să iau configurările de la alte proiecte la care mai lucrez. În primul rând, ce îmi place mie foarte mult este să folosesc Airbnb, deci standardul de la Airbnb, și apoi în ESLint config. Deci formatul de la acest fișier de ESLint config s-a schimbat față de ce știam eu. Ce trebuie să fac acum, dacă vreau să folosesc Airbnb Base, trebuie să fac o chestie de genul ăsta. Da. Sunt doar niște setări pe care le copiez de undeva, nu prea mă interesează de unde vin, ce fac, dar știu că funcționează, le-am testat la un moment dat. Deci vreau să folosesc Airbnb, dar pe lângă asta vreau să mai folosesc un set de reguli care mi se par mie mai ok pentru modul în care place mie să lucrez. O să pun linkul la GitHub în descriere și dacă vrei poți să te documentezi ce face fiecare din aceste reguli. Ce mai am de configurat la Prettier, sunt mai multe chestii, o să le copiez de unde mai am. Cele mai importante, mie îmi place să pun punct și virgulă la sfârșit în JavaScript, îmi place să pun câte 4 spații de indentare, să nu folosesc single quotes, îmi plac double quotes, pentru că așa se folosește și în alte limbaje. Cineva care lucrează și în C# și în JavaScript, poate e mai ușor să treacă de la una la alta folosind double quotes și în JavaScript. Chiar dacă în JavaScript double quotes și single quotes înseamnă exact același lucru. Pentru că folosesc 4 spații la indentare, m-ar ajuta să nu țipe dacă am liniile foarte lungi. În mod normal țipă pe la 100 de caractere pe o linie, ceea ce la 2 spații de indentare e rezonabil, dar la 4 nu prea mai. Da, cam astea, restul cred că erau și înainte. Trailing, coma, vrem să punem virgulă oricând, deci astea sunt setările pentru Prettier. Nu cred că mai am nimic de făcut, deci pot să trec mai departe să-mi fac aplicația, dar nu înainte să fac commit. Orice modificare fac, ar fi bine să o transform într-un commit. Și acum îmi dau seama că am schimbat și package.json. Dacă schimb package.json, nu ar fi rău să fac și un npm install care o să-mi dea eroare pentru că în momentul ăsta în care filmez, pachetul de Airbnb nu este compatibil cu ultima versiune de ESLint. Da, asta e cea mai mare problemă la pachetele de Node.
faptul că expiră foarte ușor. Dar, din fericire, am observat că dacă fac totul force, deci efectiv folosesc flag-ul de force, totul merge și nu e nicio problemă. Dacă schimbăm package JSON, ar trebui să actualizăm și package lock cu npm install și doar în cazuri foarte excepționale putem să punem npm install force, cum este acum. Commit și doar commit, push o să facem mai târziu. Hai să vedem ce mai putem să facem. Chiar dacă nu e o aplicație care este de la început gândită pentru a fi în mai multe limbi, putem să folosim pachete de internaționalizare sau I18N. Asta, I urmat de 18 litere și se termină în N, internationalization. Și pentru internaționalizare probabil va trebui să folosim pachetul de view I18N. O să pun direct aici ca dependență și ultima versiune 10.05 se pare că este ultima. Instalăm. Nu ne permite să instalăm, trebuie să instalăm cu forța. Ok, terminalul și hai să configurăm pluginul de internaționalizare. În mod normal, dacă ne ducem pe site-ul lor View I18N, putem să căutăm și vom constata în cazul lui View că există, par să fie două pachete sau două site-uri pentru acest pachet. Știu că unul este pentru versiunea mai veche, pentru View 2, celălalt este pentru View 3, dar tot timpul uit care cum e. Deci asta pare să fie versiunea 9 și aici cred că e versiunea 8, da, și ne trimite la versiunea 9. Așa arată în acest moment ultima versiune de View I18N și ne spune aici cum se instalează, practic View I18N, ce am făcut direct în WebStorm și apoi ar trebui să copiem chestiile astea și să le punem în main, importăm View I18N, curățăm cu ESLint și apoi I18N așa și ar mai fi un app.use I18N. Putem să facem și așa, dar mie îmi place să separ, mai ales asta de internaționalizare, pentru că mai apoi vom veni cu diferitele mesaje. Da? Și ce voi face? Voi crea un fișier de tip TypeScript pe care îl pun în plugins /i18n. Așa, nu vreau să adaug în Git deocamdată și ce o să fac, o să copiez toată partea asta, tot ce am luat mai devreme, inclusiv cu importul, chiar le dau cut, le dau paste, așa, și o să dau export default i18n. Și înapoi în main o să fac import i18n from plugins și totul e frumos. Deci am făcut asta pentru că pot să pun aici setările, localul principal va fi româna și apoi pot să pun mesajele sub formă de obiect, numele localului, ro, și apoi efectiv mesajele. Se pare că copilotul mi-a citit proiectul în care am testat înainte, deci ce fac eu acum nu fac chiar în direct, am mai încercat, asta e magia filmărilor. Am vrut să fiu sigur că o să fie cât mai clar ce am de făcut aici. Mi-am pregătit o listă de chestii care vor fi traduse, iar peste tot pe unde am nevoie voi folosi doar traduceri, nu o să pun nicăieri un label direct în cod. Orice text este văzut de user nu ar trebui să apară în cod, decât aici la internaționalizare. Dacă este o aplicație mai complexă și sunt mult mai multe limbi sau chestii de tradus, putem să extragem chestiile astea și într-un fișier, de exemplu într-un fișier JSON sau chiar și TypeScript. Nu ne oprește nimic. ro.ts export default, o să pun direct aici, da? Și apoi aici aș face import ro from /ro. Și ar trebui să funcționeze. Și dacă sunt mai multe limbi, le punem toate limbile. Mai departe, hai să
Aici am uitat să pun punct și virgulă. Ok, avem internaționalizarea. Avem rutele, deci avem două rute, una de home și una de about. De cea de about pentru aplicația asta nu am avea nevoie, dar știu sigur că vom avea nevoie de o rută pentru atunci când am trimis scrisoarea lui Moș Crăciun și o să numesc această rută succes, nume succes, poate cu 2 de S, succes, și numele fișierului am să-l schimb, am să îi dau rename, succes, cu 2 de S, parcă, și aici nu s-a actualizat automat, succes. Un view. Mai departe, în pagina de home, hai să vedem, nu vrem să folosim the well. Apoi hai să mergem la aplicație, să ne gândim de ce avem nevoie. Practic avem nevoie doar de router view. Orice altceva nu este necesar, nici măcar CSS-ul și poate nici măcar n-am avea nevoie de un view, dar îl lăsăm să fie în caz că sunt situații în care e nevoie. Ar trebui să mai ștergem din toate chestiile astea puse automat, icoane, tot de aici, dispare. Assets, nu am nevoie de un base CSS, nu avem nevoie de logo, mai ales de logo de la view. În main o să ne punem niște chestii, dar nu încă. Planul inițial era să facem un singur video în care implementăm aplicația de la zero până la publicare, dar ne-am dat seama că va fi un video destul de lung, așa că l-am împărțit în mai multe. Așa o să-ți fie și ție ușor să urmărești dacă vrei să revii, să treci direct la secțiunea care te interesează. În video următor, care ar trebui să fie deja publicat când vezi asta, vom implementa efectiv designul aplicației. Ne vedem acolo!